Și... Hei, salutațiilor, eu sunt și bine v-am găsit la un episod. Sunt pe server XR1 pe secțiunea creativ și de alături de Sergiu, acolo în expansie, zici tu ceva, mă, friend? Ei! Și așa. Dați un like dacă mai vreți episoade de Skyblock. Bun, deci Sergiu vreau să lăsați în comentarii, vă rog, dacă vreți să începem o insulă nouă, de la zero. Această insulă este a lui, este construită de la zero. De la mine. A lui, da, e a lui. Dar uita și ce pe aici, adică... Are multe chestii și dacă vreți să începem o insulă de la zero, spuneți, o să începem. Tot fac gâna. Hai că te aici. Și dacă mai vreți o serie de Skyrim, de ce nu? Aici, lasă-mă că fac eu aici. Băi, un pic lăguleț. Un pic aici. Dacă tu vrei să mă ajuți, ia. N-am lemne, să văd. Dați-mi un pic de lemn să fac pe niște garduri. Gard fac eu. Tu umple, uite aici, vezi aici? Umple tu aici. De aici vreau să iau așa o depărtare, între ferma de mâncare și atunci, du-te aici un pic, că aici mai trebuie puțin spațiu. Du-te cam. Stai că eu cresc un pic ferma aici, așa, să... Până aici, uite, până acolo, du-te, să umplem tot. Să avem totul aici, de mâncare așa. Tot. Du-te și fă asta până fac. Dacă vedeți pe aici și la ceva gen așa, niște chestii așa mai aruncate, cred că în pământ, să știți că Sergiu o sări pe el. What? Da, am sărit, sunt un săritor mare. Așa, deci aici vrei, de aici vrei. Stai că fac slab-uri. Și cum ai ca prostii, noi am făcut. Nu fac, te rog, nu zic că faci. Nu fac eu, Fac slab-uri, nu friend. De ce trebuie slab-uri? Că eu am umplut cu din astea. Păi da. Tot tu n-ai. Pune așa, nu mai face slab-uri. Da, nu, că îmi dă mai multe slab-uri decât lemne și pot să fac mai mult. Vezi? Dintr-un stack am făcut un stack și tot. Lasă că facem, ți-am făcut un stack din asta, ajunge. A fost și pe un pic așa, cum faci? E chestia că am speed un pic și mă cam duce pe val. Te duce pe val, duce și te aduce. Din păcate e pe val. Să le mai pe Google, că nu știe el să crafteze. Ce mă? Ce vorbești, mă? Eu știu cum să craftez, dacă vrei ți le dau. Eu știu să craftez. Ba, ce am, eram atent aici. De ce era să cadă? Obișnuința. Las, vedem. Câte blocuri vrei aici, boss? Câte vrei? Dă-mi-le că eu știu să fac. Știu și eu să fac. Mersi de încurajare, dar știu și eu să fac. Din păcate știu și eu să fac. Ce faci, boss? Da, bravo, în sfârșit a făcut și el. Nu, ce? Am mai făcut înainte multe. Multe, asta tot ce vezi aici nu mai am făcut, să știți. I-am inserat și autofect și am spus, mi se perfect. Mi-ai umplut asta, ce ți-am zis? Acum nu vezi ce fac. Dar nu tot ăsta. Asta că până aici să-mi umpli. Hai, că o fac eu mai mult. Bine, lasă, nu fac eu aici. Da, tu vreau să fac asta mai mult. Bine, eu încep din capătul ăla. Da, eu... Dacă uite de aici, e bine, uite de aici. Da. Pornesc. Am spawner, adică nu-i problemă. O să spawnez. Uitați să ați luat un butonul de like, dacă mai vreți episoade. Nu doar pe el, pe el nu-l doar. Acum mai spart eu tableta. Aveți... Ce? Am crezut că extins prea mult. Aveți contul meu de la Steam și IP-ul serverului în descriere. Ca de obicei. Numai să nu uit să pun. Sper să nu uit. Să sperăm că o să uiți. Bun, un țar va cam așa. Dar am o idee, știi ce putem face? Nu trebuie numai nether de ala în bricuri. Uite, așa va fi un țar. Îmi faci niște uși la țarcuri, te rog. Faci? Că n-am lemn. Am numai slăburi. Vezi că găsești în chest. Ai tu multe? Nu-s nefăcute. Du-te în chest. În chestul de lemne. Mob. Unde că vreau să-i omor eu cu Sharpness 5. Hai că dă și eu am fire Sharpness 5. Te rog, lasă-mă să dau și eu. Nu. Pachet. Nu. Așa. Bun. Tu îi lăsai sex.
Da, unde e aici lumina? Nu-i lumina? Stai să fac aici tot. Lumina, lumine. Nu-i lumina, stai să fac tot. Am 2 bonuri. Îți trebuie? Uite eu câte bonuri am. Ți l-am aruncat pe aici jos. N-am ce fac bonuri. Unde sunt spawnat tipii ăștia pe aici? Mă ajuți de tempră. Așa, cum mai e lumina? Acum nu mai se spawnează tot puțin. Acolo. Bă, și aici o, și aici trebuie. Uite-l! Slenderman. Slenderman. Îl bag eu. Hai mă, Slenderman în cap. Acolo batem amândoi. I-am dat foc, deci știu. Tot se teleportează Se înapoi. teleportează. Bă, m-ar fi să se... o fugit. Ignore face. No. Uite unde e Creeper-ul. Unde? Pe copac? Uite! Ăla și cu... Stai așa, le copiles. Bă, unde e Creeper? Uite, eu luat pe Creeper-ul ăla. Mă prind, uite, uite, zombiul ăla are ceva în mână, ce are? O lopată. Stai, nu-i bate, uite. Vrei să vezi? Uite, stai, nu. Oh, o lopată! Pam. Dar cum să mă beau acolo? Bă, Creeper-ule, dă pe jos Creeper-ul ăla, îl vezi acolo? Și Creeper-ii nici Ia l-am omorât Creeper-ul ăla de acolo. L-am dat cu săgețele. Păi nici nu iau foc azi. E foame. Nu mănânc, păi mie mor de foame, dar mă rog. Bă, pune repede. Bă, se duc ca prostul căzut. Vedem și să nu mori, numai dacă nu Creeper. Să vezi dacă explodează un Creeper acolo, unde și chesturile. Explodează tot cu chesturile. Nu știam. Mulțumesc că m-ai informat. Du-te, fă niște uși. Da, bă, stai. Deci eu pot să cumpăr de la market lemn cât vreau eu. Da, nu cumpăr, nu bă. Că atâția bani avem. Păi, sper că vă plac. Deci, unde-i mă lemnul? În chestul unde scrie lemn. Da. Wow. Descoperire magică. Am uitat că am chestia asta. Deci ce vrei? Deci ce vrei? Fă niște uși. Uși? La asta. Dar nu uși din alea mari. Mici. Deci eu la ce te referi? Dă la defense. Ne trebuie de asta. Că până atunci mai măresc astea. Bine, fă tu acolo ce trebuie. Că până vii tu... Câte vrei să fie, câte vrei? Ai vreo... Uite, a explodat un creeper lângă mine și nu se întâmplă nimica. Deci creeper... Un zombie care chiar acum te mână. Uite! De ce se cocotează, frate? Uite! Un creeper fix pe lângă mine, dar habar n-am de unde s-a spawnat. Am luat. Bă, ce e asta? Ce, doamne? O distrus creeper-ul. Hai să spawnăm deja. Niște vaci. Hai să spawnăm vacile. Dar bă, stai să pun ușile. Pune-le. Alea două. Într-un țar. Uite paianjul. Nu te rog. Cum așteaptă aici? Ce paianjul? Cred că n-avea chiar. Stai, vrei spawner? Nu! Pur și simplu, frate. Bă. Să punem aici și dă-le să se înmulțească. Să pun aici pe niște torți. Așa. Bun, astea la altele mai punem aici o vacă. Că restul nu ne trebuie. Pune de Winchester. Bă, deci ți-am făcut ce mai vrei acum. Bun. Ce să mai facem? Porci. Porci? Vrei? Nu mă porci. Oile sau porcii. Oi, dacă avem oi. Păi un op nu-ți dă carne. Parcă nu? Hai să luăm... Să ne facem, să mulțim foarte mult. Bă, piu, hai să luăm porci, că mai bun porci. Nu, șipul. Șipul nu ne dă mâncare. Dar nu contează că ne trebuie paturi. Dar nu se meargă, nu putem face paturi, că ăsta e server, nu. Trebuie să se culce toată lumea ca să... Hai măcar să avem și noi de formă. Am pus acolo 3 uite. Acum, știi ce trebuie să faci tu foarte important? Umple aici rapid, cât poți de rapid. Bă, cu slab-uri, bă, tu... Lasă așa, că e bine, nu se vede diferența. Ba da, cu asta mai puțin. Este ușor cu slab-urile. Dar cât poți de rapid? Cât pot de rapid? Păi da zi așa, boss. Boss, unde te stui? Vedeți asta cu toate colțul. Uite, am... Bă, aici îmi pare că o să se spawneze. Lemnă. Hai să mai luăm... fence, walk fence. Da, fii atent. Am distrus cu unul și abia acum am aruncat. Stai că mai poți face unul. Ai făcut ce ți-am zis eu? Da, mai poți face unul acum.
Nu, ai mulțit oile, dar nu contează. Bă, Sunt destul de multe. las că, uite, am eu aici cât, bă. Vrei oile, că le mulțesc. Vrei vacile, că ți le mulțesc. Adică nu las să facem Mă, ferma. că Umple-le fac cât poți tu totul de aici, repede. fac totul. Oh. Bă, cât poți de repede, ce ți-am zis. Mă, că le dau de mâncare. Las că nu flământe, că acum s-au născut și ele. Las că nu Să flământe. facă pui. Hai, încarce văcuțelor. Așa, hai toată lumea acolo, toată lumea să nu fie una. Și aici și la Să nu, să nu fie discriminare, Așa, știi ce zic? Aha. Poate se simt și ele, știi ce zic? Le dau la pui să crească mai repede, n-am de ce. Da, vezi, să dai practic așa. Dă la puiul la mic să crească repede. Am asta nu pot să merg mai repede. Așa, am om. Crești! Nu vrea. Lasă, frate, că o să crească și el. Cumva, dar mai repede. Bun, iar am luat un stack. Nu, aproape nu avem deloc. Băi, da. Cumpărăm, adică de la market. Las că am eu. Bă, deci aici trebuie făcut și un crafting table Și aici. niște din Deci astea. chiar trebuie făcut și aici un crafting table. Îți aduc unul? Uite aici facem. Uite aici e un crafting table. Să se vede. Perfect, hai că te ajut și eu. Aici trebuie să faci mai mare distanța. Uite, vezi? Bine, Cum zic eu. Să facem un pic mai mare distanța ca să nu cădem și noi ca... Da. Și uite ce fac și eu acum. Așa. Și ce face Sergiu? Pune fence-uri. Pune fence-uri, dacă se vede acolo. O să încercăm să fie. Nu o să mai dau un fence. Ține mult la fence-ul ăsta. Nu, ține așa de mult. Bune, și acum știi, nici nu ne deranjează fence-urile, știi? Zic că ne deranjează, știi? Imediat terminăm episodul. Da, după ce facem noi aici așa frumos ulițele. Ulițelele. Aici nu prea mi-o da mie planul, dar e bine, uite. Aici am făcut ceva. Aici punem porcii. Vrei porci aici? Da, porci. Bun. Pune porci, că știu că ai porci la tine acum. Am 3. Sună... Nu știu, dar nu. Știu că ai porci la tine. Dă porci. Cu cât vrei să ți dau? O lua bucata. Uite ce arcaș bună. Hai zi. Wow. Parcă nu l-aș putea. Ia mobii puțin. Stai, porcii cu ce crezi? Uite, am făcut din greșeală pui. Dar porcii cu ce crezi că ăstea? Mâncare. Ce mâncare? Porci. Ba nu, porci. Porci. Le trebuie cartofi. Le trebuie cartofi. Stai că mă duc să cumpăr. Ce? Nu! Wait, ăsta... Ce cocalar acolo. Bun, deci hai să vedem. Hai să vedem ce nu ne trebuie aici. Deci nu ne trebuie asta, nu ne trebuie asta, asta. Ce? Asta. Unde ești? Aici, lasă-mă să bag treaba. Bă, s-a despawnat? Ce? Te-ai ăla și la Sergiu niște bou. Le-am luat eu. Mersi. Da. Dar nu știu unde-s banii, dar mă rog. Ce-ți trebuie? Trebuia, las că am aici bani. Ăștia-s bani? Da. Deci, dă și la Sergiu, dă și la Sergiu. Nu, dar trebuie să treci la Warp ca să cumpere aici. Nu cumpărat. Ce să-mi cumpăr eu de la Warp? Mâncare tot. Găsești multe. Uite aici. Tot ce vrei. Ce vrei să cumpărăm? Lemn. Vrei ceva? Hai pentru porc să le luăm ceva. Da. Pipet. Fermă. Așa. Ia niște parcare. Adică undeva mor, că și ce-ți mai ne? Cred că tot episodul mai facem ceva. Puțin mai facem. Haide. Așa. Mă supăr eu, uite, aici. Redstone. Fă-mi repede, că uite câte trebuie să fac aici. Să-ți acopere toată insula asta. Cumpărăm de aici. Mai vrei să cumpărăm ceva porci? Mă rog. Bun, așa. Hai să vedem. Ok, așa. Deci, pe partea asta aici vreau să plantez eu morcovi ăștia. Uite așa, l-am ajutat noi pe domnul Răzvan astăzi. Dacă mă întrebați, o să am și eu în curând un canal și vom colabora, vom face foarte multe episoade, mai ales că o să vină vacanța de vară. Da, mai este, bă, mai este... Numai primul vară trebuie să încearcă.
Răzvan? Da? Răzvan? Da? Craftează multe fence-uri. Cât de multe Nu poți? vezi că eu uite ce fac aici. Eu sunt ocupat le dau la acum. porci de mâncare. Eu sunt ocupat acum. Fă cât de multe fence-uri poți. Stai că le dau la porci de mâncare. Porcii, haideți încoace. Îmi zice tu. Dacă da, știi la micuțul ăsta. Porcii, haideți încoace. Atâta acum avem 2 puiuți pe acolo. Du-te și fă. Eu umplu aici până ca să-ți fac, în episodul ăsta că vreau să termin. Deci așa. de făcut. Porcii să crească aici așa frumos. Și dincolo vom pune... Deci vă rog frumos, apăsați butonul de like. Nu, bă, nu am de ce să vedem. Am venit dacă vreau, dacă nu... Să vedem dacă le-a plăcut munca noastră. Am, ce muncă, boss? Am stat aici De fapt, să lucrăm la insula asta mai mult decât... Asta e cam... Nu e prima încercare de păcătică de zona. Pretind eu. E chiar asta... Trist, ce să zic, trist. Că aproape ți-am umplut asta, mi-ai făcut fence-urile. Fă-le cât poți de repede. De ce? Tu știi să faci fence-uri? Știu. Băi, dacă te uită pe net... Ba, nu m-am uitat pe net. Știam dinainte. Eram pe Facebook. De ce faci prima oară? Nu știu. O, da, are pagină de Facebook, are pagină de Facebook, vă rog. Nu zi nimica! Răzvandro, intrați. Pagina canalului. N-a zis nimic despre asta, dar zicem noi. Gata, ți-am umplut asta, mai repede. Pam pam. Pam E pam. cu alea. Pam pam. Mamă, dar mai rapid Bine, să bă, ce vrei? cer să termin episodul ăsta, dar n-am cum. Așa. De ce? Ce faci tu? Să distruga. Uite-mă aici. Asta pe trebuie să sus, distrugi. câte vrei. Nu ne interesează că pierzi astea, dar asta o distrugi. Nu, bă, nu pot să distrug. Cu ia, uite, poftim. De acolo să mai continui. Nu, Dă-i! nu distrugă. Pe Așa. insula Alcuversul sau nu poți să faci? Cât mi-ai dat? 36! Da? Nu știu, așa mi-a și atâta mi-a fi. Wow, fă mai multe! De când am De când am pus? Asta e de mult, că de la Beacon. Bun, deci cum aș spune, cum mai merge pe aici treaba, oițele noastre, vacile trebuie de mâncare. Mă duc să le dau ceva. O să se înmulțească, dar mai omoară-le și tu dacă sunt prea multe. Uite-te la oi, sunt câte 3-4 și la vaci. Ce ai făcut? Nu te rog, nu-l omoră, te rog, nu-l omoră, te rog, nu-l omoră, Ce să mă? Cum a murit cu gura deschisă. Ce nesimțit. Măcar și-am deplinit visul să zboare. I can fly. Asta ce vrea să fie? Bar n-am vrut. O să O văd. distrugi. Păi da, uite, bă, ce să fac? Păi nu păi câteva ce să aici. Omoară-le. Ai băcuțele la mâncare. Până am mâncare respect și am gândit ce o să-mi dea carne prăjită. Dar deocamdată n-am de ce să le omor. Omoară-le, că sunt prea multe. Și? Dar omoară-le pe alea mai nu... Am să vedem aici dacă mai putem face un pui ceva. Da? Este clar? Ce? Noi ne mai putem extinde mai mult? Știu. Maxim. Au venit. Eu cu Kratos 2 cam un Rozvamir ceva cu el. Bun, deci, da. Cam aici a fost tot pentru asta. Nu uitați un like dacă v-a plăcut. Eu am fost Rozvan alături de Sergiu și pe atât rămas. Pa!